Dan Helciug, invitat astăzi la România Vorbește pe Național FM. Solistul trupei Spitalul de Urgență, vechi prieten al omului de radio Denis Ciulinaru, a dezvăluit că scrie versuri pe care le va publica în curând, dar și că pregătește surprize muzicale așteptate cu nerăbdare de fanii săi. Mă inspiră realitatea pe care o văd așa cum o vedem noi, artiștii, într-un fel, adică ochelari, că nu degeaba am pus ochelarii. Ăștia sunt ochelarii de artist. Noi vedem prin acești ochelari, nu sunt nici de cal, adică văd, am vedere periferică, dar este o lentilă pe care noi avem artiștii, prin care vedem realitatea. Dan Helciug spune că nu este ușor să supraviețuiești în industria muzicală din România, însă bucuria de a trăi și familia îl susțin din plin. El a vorbit și despre confuziile privind autenticitatea artei muzicale, dar și despre statutul artistului în România. Cere, pentru că zona artei este industrializată până la refuz și noi am ajuns să denumim artiști, de exemplu, și oameni care dau din butoane, știi, vorbesc de DJ, de exemplu, se vorbește despre artistul cu tare. A fi artist în ziua de astăzi este foarte greu, trebuie să intre pe cei de la conservator, de exemplu, care studiază o viață întreagă un instrument și care cu greu își găsesc un loc undeva într-o orchestră, de multe ori sunt obligați să plece afară, pentru că aici se plătește foarte slab. Bref, e greu să fii artist în România, e greu și pentru mine. Solistul trupei Spitalul de Urgență este prezent de două decenii în muzica românească. Dan Helciug pregătește un album aniversar pe care îl va lansa în luna octombrie. Albumul va cuprinde 10 piese vechi, dar și 10 piese absolut noi, printre care și melodia lansată recent, Davai. Davai! Îți dau frădou dacă vrei să stai, Davai s-a închis ușa la rai. Auf Wiedersehen, adieu and bye bye. Davai, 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 davai.